Nunta Zamfirei. Elung pământul, baielat, dar ca săgeată de bogat, nici astăzi domn pe lume nu-i. Și avea o fată, fata lui, icoană într-un altar s-o pui la închinat. Și dacă a fost pețită des, e lucru tare cu înțeles, dar dintr-al prinților șirag, câți au trecut al casei prag, de bună seamă cel mai drag a fost ales. El, cel mai drag, el a venit dintr-un afund de răsărit, un prinț frumos și tinerel, și fata s-a îndrăgit de el, că doar tocmai Viorel i-a fost menit. Și s-a pornit apoi cuvânt și patru margini de pământ, ce strâmte au fost în largul lor, când a pornit să alerge în zbor acest cuvânt mai călător decât un vânt. Ca ieri, cuvântul din vecini s-a dus ca astăzi prin străini, lăsând pe toți din cât afund o mie de crăimi ascund, toți craii multului rotund de veste plini. Și atunci, din tron s-a ridicat un împărat după împărat, și regii în purpur s-au încins și doamnele grăbit au prins să se gătească din adins ca niciodată. Iar când a fost de s-a împlinit ajunul zilei de nuntit, din munți și văi, de peste mări, din larg cuprins de multe zări, nuntași din 90 de țări s-au răscolit. De cum a dat în fapt de zori, veneau cu fete și feciori trăsnind rădvanele de crai, penete de poteci de plai, la tot rădvanul patru cai, ba patru sori. Din fundul lumii, mai din sus, și din zorit, și din apus, din cât loc poți gândind să bați, venit au roiuri de împărați, cu stem în frunte și îmbrăcați, cum astăzi nu-s. Sosit era bătrânul grui, cu sanda și rusanda lui, și Ținteș, cel cu trainic rost, cu lia lui sosit a fost, și Bardeș, cel cu adăpost prin munți îl hui. Și alții, Doamne, drag alint, de trupuri prinse în mărgărint, ce fete dragi, dar ce comori, pe rochii lungi țesute în flori, iar hainele de pe feciori sclipeau de argint. Voinicii cai spumau un salt și grasta coifului înalt, prin vulturi vântul viu vuia, vreun prinț mai tânăr când trecea, cu un braț în șold și pe prăsea cu celălalt. Iar mai spre amiaz, din depărtări, văzutul s-a crescând în zări, rădvan cu mire și nănași, cu socri mari și cu nuntași, și 90 de feciorași veneau călări. Și ca la mândre nunți de crai, ieșita în cale ales alai, de sfetnici mulți și mult popor, cu muzici multe în fruntea lor, și drumul tot era covor de flori de mai. Iar când alaiul s-a oprit și palte în craia stărostit, a prins să sune sunet viu de trasc și trâmbiți și de chiu, dar ce scriu eu, oricum să scriu, e neîmplinit. Și atunci, de peste larg pridvor, din dalbi atac de foișor, ieși Zamfira în mersisteț, frumoasă ca un gând răzleț, cu trupul înalt, cu părul creț, cu pas ușor. Un trandafir în văi părea mlădiui trup, îl încingea un brâu de argint, dar toată în tot, frumoasă cât eu nici nu pot, o mai frumoasă să-mi socot cu mintea mea. Și ea, mergând spre Viorel, de mână când a prins-o el, roșind s-a zăpăcit de drag, vătavul a dat semn din steag și atunci pornire tot șirag încetină el. Și în vremea cât s-au cununat, s-a întins poporul adunat să joace în drum după tilinci, feciori la 10 fete 5, cu zdrângănei la opinci ca în port de sat. Trei pași la stânga linișor și alți trei pași la dreapta lor, se prinde mâini și se desprind, s-adună în cerc și iar se întind și bat pământul tropotind în tact ușor. Iar la ospăț, un râu de vin, mai un hotar a tot fost plin de mese și tot oaspeți rari, tot crai și tot creise mari,
alăturea cu ghinărar de neam străin. A fost atâta chiu și cânt, cum nu s-a pomenit cuvânt, și soarele mirat sta în loc, că l-a ajuns și acest noroc, să vadă el atâta joc pe acest pământ. De-ai fi văzut cum au jucat copilele de împărat, frumoase în toate și în trulpi, cu ochii reți ca cei de vulpi, cu rochii scurte până în pulpi, cu păr buclat. Și principi falnici și îndrăzneți, de-al căror buzdugan isteți, pierit au zmei din iaduri scoși, de-ai fi văzut jucând voioși și feți frumoși, și logofeți și feți frumoși. Ba, Peneș împărat văzând, pe barbă cot, piticul stând, pe un gard pe alături privitor, l-a pus la joc și între popor sărea piticul într-un picior de nu-și da rând. Sunt greu bătrâne de-i pornit, dar de-i pornești sunt greu de oprit. Și s-a pornit bărboșii regi cu sfetnici învechiți în legi și 40 de zile întregi au tot nuntit. Și vesel mugur împărat, ca cel din tâi, s-a ridicat și cu paharul plin în mâini, precum e felul din bătrâni, la orice chef între români el a închinat și a zis: cât maci e prin livezi, atâția ani la miri urez, și un prinț la anul blând și mic să crească mare și voinic, iar noi să mai jucăm un pic și la botez.